plecat cu Lulu aici lângă casă. Are de urcat ceva de pe aici și sunt curios. Ok, bă, soi, bă, aici, bă, Lulu. Soi, bă, că astea nu vine să aici, numai la grate. Să ții picioarele numai lipite acolo. Hai, dă-le pace. Să-ne numai picioarele acolo. Și unde mă duc, bă? În stânga. Ok. Uite câini, bă! Dacă pe aici ai mișto drumul. Bine, tu poți să stai cât de cât. Da. Ești mai în spatele meu, mă? Mă dau jos și le dau una. Zim pe unde să mă duc să ne scăpăm de ei, că după aia ne întoarcem. No, asta e problema la noi în puii mei, că dai de când de te saturi de ei. Ai grijă, iubire? Să vă dau acum. Cuști, mă! Ia la uimă, bă, dracu! Cuști, mă! Dă-te de alături! Noi avem și un pasager aici care are experiență de data asta cu câinii. Așa. Și trebuie să o iei tu în față acum. Și zici tu că nu se iau câinii aia după noi dacă urcăm acolo pe deal. Nu se iau. Hai că vedem. Că nu se iau. Hai să vedem unde ne duce Lulu. Ok, nu stai așa, nu? E ok, nu, că e ok, da, că da, ușor cu frâna spate, câte un pic, nu tare. E mișto. Aoleu, bă, tu ești nebun la cap, mă. Ce, mă, dar n-ai urcat panta asta? Cum să nu, mă, asta urc la lejer. Cum, bă, n-ai cum. Eu mă opresc aici undeva. No, nici nu știu. Hai că urc o dată, să mă vezi cum urc și după doar o mai tătur. Stai, ce? Ce? E! Asta e simplă, de roșitul. Peste
peste 2 zile o să plecăm într-un trip mai lung și cumva mi-era frică să nu mă accidentez chiar înainte. Doar că urcarea aia nu mă lăsa să dorm. Mâine urma să fie ultima zi în România și clar n-am rezistat, deci am mai făcut o tură. Am ieșit cu Lolo la o tură pe off-road să vedem ce poate Transalpul sau ce poate Africa. Hai Lolo, îi dăm bătaie, venim după tine. Eu sunt și cu pasager și sper să nu-l pierd. Oh! Oi, oi, oi! Te ții bine, iubirea? Lolo, stai să mă bag în față. O urcăm, nu? Hai că nu e chiar așa greu, am crezut că e mai nasol un pic. Lolo, cred că e mai ușor, bă, cu Africa, bă. E mai ușor decât cu Transalpul. Ei! Nu mi-a rupt nimica! Încă o încercare. Hei! Mamă, ce senzație mișto, bă, Lolo, bă, trebuie să încerci tu o tură cu Africa, că e total altceva, mă, numai te joci. Îți mâncă suspenzia asta, toate dâmburile alea, știi? Că dai cu gazul prea repede, începi să derapezi acolo și nu mai ai forță să urci, dar te bagi în gaz iară și trage, nu... N-ai treabă. Și cu cauciucul ăsta meu care are 13.000 de kilometri și e uzat. Woohoo! Woo! Mișto, nu-i nimica, lasă că... Da. Dai să o dau asta mai pe margine. Mamă, ce mișto a fost. Mișto rău. Am schimbat acum motocicleta și încercăm și cu Africa urcarea. Cât dau o dată așa numai. Cu asta nu mă te joc, bă, Iuli. Bă, mie nu vine să cred. Ai ce diferență, bă. Păi nici blană nu i-am, dacă nu a trebuit. Du-te, bă, că niciun stres nu am cu asta. Mult superioară.
jos cu asta. Mai pot da o tură aici, numai aproape. Diferență mare între Africa și Transalp. De la suspensie, la cuplu, la tot. Și pe dâmpurile astea mari cu Africa întregi nici nu le simt față de Transalp. Pe Transalp e un pic suspensia mai dură. Bau. Să putem prinde cu ea. Să vedem. Wow! Viteză de nu e adevărat. Da, dâmburile astea, acum pe drumul ăsta care am fost cu Transalpul mă cam zgâțâia, da, cu Africa nicio problemă. Complet altă motocicletă. Cam asta a fost tura noastră pe coclauri. Nu uitați să dai un like dacă ți-a plăcut, eventual un subscribe dacă vrei să vezi ce mai facem, pe ce coclauri mai umblăm. Ciao, ciao!